Ca pilot comercial care deține un stimulator cardiac implantat, trebuie să știi că Autoritatea Aeronautică Civilă din țara ta are un rol foarte important în certificare. În România, procesul de recertificare pentru un pilot cu pacemaker este gestionat de secția aeromedicală a autorității. Un medic examinator aeromedical, AME, nu poate să emită singur sau revalida un certificat medical clasa 1 în situații de genul ăsta. Dosarul tău, care include toate rapoartele cardiologice, teste de stres, datele telemetrice și opinia unui cardiolog specializat în aviație, este trimis la autoritate. O comisie medicală analizează toate dovezile. Dacă ești declarat apt, certificatul tău va fi eliberat cu niște limitări specifice, cu niște coduri de limitare puse pe certificatul medical. Aceste coduri sunt OML și OSL, care impun monitorizare medicală periodică mult mai frecventă.